s-a părut că am văzut o altă mentalitate. Cred că ați văzut și dumneavoastră o altă abordare, alt curaj, altă încredere și altă preocupare. Ne-am demonstrat noi nouă că putem să funcționăm bine în echipă, cu un criteriu fundamental în ceea ce înseamnă viziunea mea despre fotbal și echipa națională este ca, pe lângă valoare și formă de moment, dacă se poate și continuitate, e foarte important pentru că suferim aici, este dorința foarte mare și necondiționată a jucătorilor să vină la echipa națională. Acolo unde simt jumătăți de măsură, acolo unde simt că există anumite rețineri dintr-un motiv sau altul, din punctul meu de vedere va fi imediat linie și excludere. Am avut contact cu Maxim mai mult decât cu Mitiță în ultima perioadă, dar și în trecut am fost și în Turcia, am vizitat și a avut o atitudine extraordinară în ceea ce înseamnă perioada de iunie în cadrul grupului. E un jucător cu un caracter deosebit. Mitriță e un talent care încă nu reușește să descopere ceea ce ar putea să facă. Să știm că este un nou început și de aici să punem din nou câte o cărămidă de la fiecare partid, de la fiecare acțiune. Pentru că dacă începem și facem un meci bun, cât de cât atragem oamenii de fotbal și oamenii suporteri alături de noi și după următoarea partidă iar lăsăm de la noi, nu mai suntem concentrați pe teren, nu mai suntem determinați, nu facem nimic.